bom, bom, brum. Dar stați aici, că și Caterina se duce la bac. Bam, bam, brum. Stai, mă, din gură, mă, plonsule, să fii tu. Mamă, tu te-ai vopsit. Bă, da, Caterina trebuie să fie la bac. Dacă s-ai eu la fata asta. Eminescu și florile sale. Genul programului. Acțiune. Floricele și Mihai Eminescu. Mihai Eminescu și floricele sale. Genul programului, da. Floricele și Mihai Eminescu. Floricele sale, da. A fost odată ca niciodată Mihai Eminescu și plantele sale. Hai să mai copiem. Mihai Eminescu. Nu se poate. Domnul, Caterina mă copiază, nu, că nu-i corect, eu m-am supărat. Caterina, e frumos să copiezi. Dacă te mai prind odată că copiezi, marți afară. Ești matriculată din acest bac. Uș! M-a supărat. Marți afară! Cum îndrăznești să-mi plângi în fața mea? Mă nesimțită! Ești nesimțită! Mai se plângi, fetița! Mamă, ce bine! Marți afară! Marți! Ești matriculată din această școală și din acest bac. Pa! Doamne miluiește! Acțiune. Cum îndrăznești să te rogi mai bine în bac nesimțită pentru treaba asta că m-ai supărat și îmi vine să te bat? Hai, nota 10! Dar domnule, eu ce notă am luat? Așa, minus 10! Nu te mai cauza mine în bac! Ieși afară! Ești matriculată! Caterina! Tu nu mai ești să rog la mine în școală! Ieși afară! Mai repede! Marș! Nesimțită! Putem pariu pe 10 telefoane că Caterina vine cu bacul luat acasă? Andrei, dar tu ai luat odată bacul? Nu, dar sper că pe mine nu mă considerați proastă și plus de ce tu stai acolo pe colț. M-a pedepsit popa, fiindcă am băut prea multă tălâie. Domnul Căcățel, a luat fiica mea bacul? De fapt, să știți că fiica voastră este o împușită, o proastă, copiază și mai se plânge. Aveți o pică de căcat, bă, măriță. Mă, dar el sau unde ai luat bacul sau nu? Dar să știți că Elsa este cea mai cumință fată. A luat bacul cu 10, e cea mai frumoasă de șapte și e o evaluare pentru nota asta. Deci este de 7, da. E da, bacul, da. Bă, da, ăsta acum sunt paraschivă să mai spălat mă aici. Nici nu venit aici să vă fac bine, să vă binecuvântez cu fața lui Dumnezeu, să vă fie rușine. că s-a violat Irea cu Șica. Drăcia, nu se poate pune cu Dumnezeu, am dispărut. Hai la revedere cu Dumnezeu înainte. Bă, da, gagica mi unde e? Și cu din puțiță, ordinară, ești un prost, ți-am dat 1500 de ani de lucru ca să iei bacul, nesfințitule, prostule și vino, da! Spatele meu, nu mai da la ficat, că acolo m-a dat cu Fetele, școlile sunt la fel de dure. Azi nu va mai fi epoca asta, va fi epoca mea. Te-ai întors tu, dar nu o să mai fi pentru totdeauna.